Ce-ai zis? Ce-am zis? Ce-ai zis? Ce-am zis? N-am zis. Ce-am Mai zis? zi o dată. Ce-am? Nu mai știu. Am uitat. Zi. Am pierdut de memorie. Uite. Ce-ai zis? Nu știu ce-am zis. Mai zi o dată. Fii ce, că nu mai știu. Ce față ești. Am zis că îmi place de ei, cu toate că nu-i cunosc. Și? Și atât. Ce față ești. Eu... Niciodată. Îi iubești amândoi? Da. Da? Pe care mai mult? Fără deosebire. Da? Acum chiar că sunt ca o înghețată. M-am topit toată. Dar sunt ca un tort sau ceva. Ca un tort crămărat. Și după aia când m-am înghețată, iar mă îngheț. Când revin, e să mai simt că mă mai bucur. Și tot așa. Până se termină tortul și rămâne cu tine goală. Și atunci se întâmplă. Păi, cumpărăm altul, mai mic de data asta. De ce mai mic? Păi cum? Păi? Păi dintr-un tort mare se face unul mic, corect? Vezi? Deci cumpărăm un tort mic, nu?